Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și puternici sunteți. Astăzi facem citirea pentru energia momentului prezent, dar și pentru energia săptămânii în curs. Să vedem ce mesaje ne mai apar, să vedem cu ce ne mai poate surprinde această săptămână. Este săptămâna de dinaintea sărbătorilor de iarnă și, sinceră să fiu, sunt un pic copleșită de atâta agitație. Mie personal așa mi se pare, este desigur o părere subiectivă. Evident că vine și cu bucurie, dar eu personal prefer liniștea și tihna în general. Luați de aici mesajele cu care rezonați cu adevărat și ce nu lăsați deoparte. Vă rog tare mult de asemenea să vă folosiți și discernământul în toate cele și în totdeauna, dar să vă și bucurați de viață, pentru că în momentele actuale bucuria este cea care ne salvează. Bucuria care, evident, trebuie să stea pe o bază a credinței pure. Încrederea că lucrurile se pot transforma, încrederea că lucrurile se pot îmbunătăți este, desigur, ceea ce ne poate ajuta în orice moment. Să vedem ce ne spune energia. Am deschis harta momentului prezent, așa fac de fiecare dată. Și aveam un ascendent în Gemeni. Gemenii, ca și arhetip, sunt legați de comunicare, legați de transporturi, legați de comerț, de gândire, de intelect, dar și de agitație, exact cum se prezintă acum săptămâna și energia. Avem Jupiter retrograd în Taur, în casa 11 a viitorului, tot acolo ne pica și nodul nord al momentului, deși este în Berbec, și Chiron în Berbec, care apasă foarte puternic pe a ne crea o proprie identitate. Soarele și Mercur în Capricorn erau casa a 7-a, ceva provocări pe partea de relații la nivel de comunicare, la nivel de lipsă a detaliilor, sau tragem prea repede poate concluziile, suntem mai puțin răbdători în aceste zile. Venus în Scorpion era în casa a 6-a, care vorbește despre rutină. Eu vreau profunzime și când eu vreau să fac un lucru și am niște așteptări foarte profunde și foarte de însemnătate, mă trezesc că oamenii din jurul meu sar peste etape sau nu pricep ceea ce vreau să spun sau vorbim aceeași limbă, dar nu ne înțelegem. L-aveam pe Pluto la 28 de grade Capricorn în casa 8-a. Pluto în Capricorn vrea profunzime, desigur, vrea autoritate și control în toate chestiunile care țin de parteneriatele deja formate, de siguranță. Atunci când simt că nu sunt în control, s-ar putea să reacționez sau să spun niște lucruri care pot suna ușor critic, dar doar pentru că, din punct de vedere subiectiv, eu gândesc la anumite lucruri într-o anumită manieră, profundă din punctul meu de vedere, dar poate din punctul tău de vedere este cu totul altceva. Pot apărea surprize, că te poți trezi singur într-o anumită provocare sau într-o anumită privință, să porți o discuție cu cineva, să ți se promită ceva anume și surpriză. Stai că trebuie să te descurci singur. Cam așa se prezenta în mare harta momentului, deci cam așa poate fi și săptămâna aceasta. Bazați-vă pe voi înși și faceți doar lucrurile unde știți voi cu adevărat că puteți fi stăpâni pe deciziile voastre și pe tot ceea ce întreprindeți, fără așteptări sau fără să vă gândiți la alte persoane că v-ar putea ajuta și sprijini, pentru că așa vă veți aduce liniște în suflet și claritate în minte. Să vedem mai departe. Cu un ascendent în Gemeni, transporturile, comerțul, curierii, totul este dat peste cap. Site-uri picate, când vorbim despre tehnologie, să aveți grijă. Ia să vedem ce ne mai spune energia. Sensul. Sensul este unul de echilibru și avem nodul nord și luna. Avem și numărul 54, într-adevăr Mercur era la 5 grade, Jupiter era parcă la 5 grade, sper să nu mă înșel. Dați un pic să verificăm. Jupiter
Era la 5 grade, nu mă înșală memoria. Deci aceste lucruri înseamnă că este în continuă schimbare totul, că energia se schimbă de la minut la minut, în funcție de mentalul nostru colectiv, în funcție de starea noastră de spirit, se schimbă și energia. Însă, aici, cărțile ne sugerează că ar trebui să stăm în armonie și să stăm cu picioarele pe pământ în această săptămână ca să rămânem sănătoși psihic. Sensul acestei săptămâni este echilibrul. Mai ales la nivel emoțional, pentru că avem aici luna implicată, luna care înseamnă psihicul nostru, dar și subconștientul nostru și nodul nord. Ce îți face ție bine? Stai liniștit în banca ta, stai liniștit cu gândurile tale și cu sufletul tău, că totul are o soluție. Este doar o perioadă care trece. Ce mai avem aici? Vedeți, luna este mai deschisă către comunicare, în timp ce soarele doarme. S-ar putea și din punct de vedere meteo să fie o săptămână destul de răcoroasă. Știu că sună ciudat, dar dacă aveți ceva lucruri de făcut, s-ar putea să se schimbe starea vremii sau poate unii dintre voi aveți dureri de articulație. Pe mine, spre exemplu, în general, când se schimbă vremea, mă impactează, adică simt de dinainte că urmează să apară schimbări meteorologice. Deci luna, energia feminină, este cu ochii pe energia masculină, în timp ce energia masculină aici este cumva într-o stare de repaus sau de liniște sau de concentrare pe sine. Avem Arnica și Profesorul, numărul 33 și planeta Saturn. Avem aici simbolul lupului singuratic. Cum am precizat și anterior, bazați-vă pe voi înșivă în această săptămână și faceți ceea ce aveți de făcut fără a avea așteptări, pentru că așa este foarte bine. Pe de altă parte, veți fi puși în fața unor situații unde să vă dați probe care au legătură cu sensul vieții voastre, cu sensul de a fi și cu tot ceea ce aveți voi de făcut. Este ca și când absolut orice provocare ajunge la o finalitate, dar până ajungeți la o finalitate, treceți prin diverse stări, prin diverse etape, pentru o anume cauză sau dintr-un anume motiv, care iese la suprafață în curând. Aici avem iubitul, iubita, avem Mercur și Venus, ce interesant. Și cumva, din nou, energia masculină este cea mai puțin prezentă, dar ideea este următoarea. Energia feminină este emoțională, energia masculină este cumva pierdută în gânduri. La nivel personal, pentru fiecare dintre noi, se traduce în felul următor. Este mai greu să întreprinzi o acțiune, este mai greu să te miști din loc, este mai greu să faci ceva, s-ar putea să ai mici provocări pe aici-colo, să te trezești cu surprize în tot ceea ce ține de activitatea ta în această săptămână. Ce poți face? Să-ți păstrezi calmul și să pui iubire în tot și în toate, pentru că aceasta este o perioadă temporară care ia sfârșit în curând. Cu foarte multă încredere și cu foarte multă înțelegere și înțelepciune vei trece peste absolut tot ceea ce apare. La nivel de relație de iubire, cupa iubirii dă pe afară în zona energiei feminine, în timp ce în zona energiei masculine este o ușoară confuzie. Posibil să apară niște vești de la persoanele la care vă gândiți voi acum, care să vă lumineze mintea, care să vă satisfacă așteptările, să spunem. În cazul în care așteptați niște vești, pentru unii dintre voi sunt pe punctul de a fi primite. Aici avem lejeritate, cu lejeritate. Este o săptămână care se poate suprascrie cu lejeritate. Este și o săptămână în care lucrurile se pot schimba de la o zi la alta, fără ca voi să le puteți neapărat controla. Să vedem mai departe. Avem copilul, numărul 13. Nevoia de a ne maturiza. Cineva se maturizează, cineva își asumă independența sau cineva și-o proclamă. Poate aveți de face cu cineva încăpățânat în această săptămână sau cu oameni care vor să facă de unii singuri ceva anume, sau este momentul ca voi să ieșiți dintr-o sferă a neputinței, indiferent cât de greu ați crede voi că vă este, pentru că de fapt veți reuși cu lejeritate să traversați orice ar putea apărea. Aici mai avem și începuturi, inocență, ceva absolut nou care poate ieși la suprafață, o săptămână plină de spontaneitate și neprevăzut.
dar și ideea de a privi lucrurile în perspectivă, nu prin percepție. Adică îndepărtați-vă puțin de supărări sau de lucrurile care poate vă apasă și lăsați iubirea să pătrundă și lucrurile să se așeze, pentru că se așează foarte bine pentru voi. Avem leul. Leul este un semn al generozității, este și un semn ușor arogant pe alocuri, vorbim despre arhetip, nu despre oameni, este creativitatea, pasiunea, este casa romanței, unde s-ar putea unii dintre voi să aveți copii sau să discutați foarte mult despre copii în această săptămână, copiii să fie aici o temă. Sau mai poate fi aici o idee că cineva vrea foarte mult să fie în centrul atenției și bate din picior, precum un copil care vrea toată atenția centrată și concentrată pe sine, să spunem așa. Leul este semnul iubirii, este semnul care ne ajută, ne dă curajul, dar un soare în casa a 7-a în Capricorn este un soare destul de eficient, să spunem, sau este un soare destul de impunător, care vrea lucrurile să fie cumva foarte metodic făcute, foarte procedural corect și foarte bine stabilite de la început. Deci în relația voastră s-ar putea ceea ce ați stabilit în primă fază să se anuleze sau să sufere modificări pe parcursul acestei săptămâni sau să vă treziți cu oameni din trecutul vostru care una au spus și alta fac acum. Să aveți fel și fel de surprize, surprize de tot felul, nu neplăcute, surprize în general. Ia să vedem la nivel de relații, plan material și emoțional, cu mențiunea că am început să mă gândesc la zodiile voastre. Ca de obicei, voi avea o grămadă de provocări pe acolo, nu mă programez singură în asta, este doar vacanța copiilor. Și să văd cum prind timp liber, pentru că eu am nevoie de liniște când vă filmez, nu să auziți pe aici prin casă chitările cântând, tobele bătând și așa mai departe. Adică asta este provocarea mea, nu neapărat lipsa timpului, ci lipsa spațiului adecvat, liniștea în culise, ca să spun așa. Ia să vedem la nivel de relații. Uite, la nivel de relații, acest Mercur în perioada de retrogradare își pune foarte mult amprenta pe toată lumea în această perioadă. Pentru cei care sunteți singuri, văd cumva o tendință de a vă vedea de viața voastră în această săptămână și de a fi bine voi cu voi înșivă. Pe de altă parte, văd că aveți cumva un gând direcționat către cineva anume care s-ar putea să fie căsătorit sau către o fostă relație, poate, către o persoană cu care ați avut o relație serioasă înainte, sau pur și simplu vreți să cunoașteți pe cineva, vă doriți pe cineva alături, dar care să aibă stofă și material de persoană stabilă, alături de care să puteți intra inclusiv într-o căsnicie. Pentru unii dintre voi aici este o nevoie de a vă maturiza, fie la nivel de gândire, fie la nivel de dorință, să lăsați intenția respectivă să se contureze foarte natural în fluxul organic al energiei, pentru că undeva vă anulați singuri potențialul care deja există de a întâlni pe cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, există aici o temă a copiilor care s-ar putea să aibă ceva provocări de sănătate sau să aveți ceva discuții în casă în legătură cu copiii voștri sau să aveți un partener care în aceste zile este ușor de nesuportat, se poartă ca un copil irascibil, nimic nu-i place, nimic nu-i este pe plac, nimic nu îi intră în grație. Sau poate sunteți voi aceștia care aveți un moment de saturație, care aveți niște gânduri, vreți să faceți niște lucruri anume, unii dintre voi socoteli, alții dintre voi aveți o stare de neputință, aveți un blocaj și la nivel emoțional. Vreți să fiți liniștiți, căutați liniștea și fie pe unii dintre voi partenerii voștri vă ajută și vă preiau din sarcinile zilnice pe care le aveți și vă ușurează munca, fie
Dacă aveți provocări și la nivel emoțional și la nivel financiar, partenerii voștri vor veni aici și vor da o mână de ajutor. Iar pentru alții dintre voi, să știți că s-ar putea să fiți așa foarte analitici, să priviți în retrospectivă acest an și să vă gândiți dacă merită sau cu ce sens sau care este sensul relației voastre. Iar pentru cei care sunteți în relații de separare, aici văd că persoanele la care vă gândiți voi, dacă inițial v-au respins în această perioadă sau în această săptămână, care evident este cea de dinaintea sărbătorilor, aduce în mintea acestor persoane tot un fel de retrospectivă, dar și gânduri despre cum ar fi dacă lucrurile s-ar întâmpla mai stabil, cum ar fi o potențială revenire. Sunt două posibilități aici. Pentru unii dintre voi să finalizați cumva cu această idee de a fi despărțit de persoana la care vă gândiți voi acum, pentru că această persoană deja a ales o altă cale, iar pentru alții dintre voi, această persoană, la rândul analitică fiind, poate lua în considerare, vedeți, o idee foarte concretă de a discuta, de a-și face simțită prezența în viața voastră. Aici cineva se maturizează și este o energie foarte practică. Este o energie foarte practică. Cineva înțelege, această persoană înțelege niște lucruri în această perioadă. Să vedem despre ce este vorba. Opt de spade este clarificat de 10 de spade. Un sfârșit. O finalitate. Ieșiți din blocaj. Ce vă apasă în aceste zile va dispărea săptămâna viitoare sau vă veți simți voi mai bine, veți da voi o altă valoare lucrurilor, indiferent că sunteți singuri în relație sau separați, cumva veți ajunge la o concluzie foarte sănătoasă că ați ajuns într-un punct în care lucrurile trebuie să se schimbe. Sau vă surprinde energia prin Uranus acela din Taur. Veți avea parte de niște surprize. Vi se ușurează cumva viața. Dacă cineva anterior v-a refuzat și sunteți în acea perioadă de separare, are legătură cu sensul vieții voastre, are legătură cu evoluția voastră și cu maturizarea unuia dintre voi. Iar acum, respectivul care se maturizează, fie că sunteți voi sau partenerii voștri, veți avea parte de o surpriză, veți avea parte de un succes. Există posibilitatea aici să stați față în față unii dintre voi sau să vă reconectați în această perioadă și să vorbiți, dar foarte matur și foarte realist. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, ceea ce vă nemulțumea sau vă nemulțumește, cel puțin la începutul acestei săptămâni, devine istorie spre sfârșit de săptămână, lucrurile se vor liniști. Pentru cei care sunteți în perioada de celibat, să spunem, 6 de bâte spune că tu trebuie doar să te hotărăști și dacă tu te hotărăști și tu te simți bine în pielea ta, uite că vei avea succes. Doar că aici este o atitudine ușor copilăroasă. Avem un înaltul preot peste pajul de spade, care spune gândește-te ce vrei pentru că aia vei primi sau fii atent la ceea ce îți dorești pentru că aia primești, pentru absolut toată lumea. Vedeți, din nou este această antiteză, această polaritate între alb și negru, între energia feminină și energia masculină, doar că de această dată vă priviți în ochi. Dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva. Dacă sunteți în relații deja formate, lucrurile se ameliorează, să spunem, sau gândurile pe care le aveți voi vis-a-vis de persoana voastră din relația în care vă aflați, cumva ajung la un punct culminant, vă hotărâți, vă luminați într-o anumită privință, dintr-o anumită perspectivă, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, pentru unii dintre voi există o finalitate, un capăt de linie. 8 de bâte, care se concluzionează printr-o discuție. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva care vă abordează din senin, vă surprinde și puteți de acolo să pășiți cu încredere către un drum bun alături de cineva
stabil. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici se întâmplă ceva la nivel de stabilitate. Unii dintre voi vă întrebați ce se întâmplă în relația voastră și vă veți primi răspunsurile, iar pentru alții dintre voi se deblochează niște provocări, fie cu ai voștri copii, fie la nivel financiar și veți vedea că lucrurile intră în armonie. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, pentru unii dintre voi anume, unde relația a fost impulsivă sau s-au luat niște hotărâri total ciudate, să le spun așa, acelea merg remediate, iar persoanele la care vă gândiți voi acum vă vor transmite un semn. Veți vedea, veți simți, veți ști. Neașteptat. Din nou neașteptat, este acea energie a planetei Uranus din Taur care spune că în relațiile voastre lucrurile sunt într-o dinamică continuă a schimbării, într-un perpetuum mobile, să spunem așa, nu este nimic de la o zi la alta asemănător. Nu vă plictisiți în această săptămână. Să vedem mai departe. În zona materială avem pajul de monede, asul de cupe, pajul de bâte și 2 de monede. Multe gânduri, multe decizii, multe alegeri. Unii dintre voi aveți de făcut niște chestii care au legătură cu copiii voștri, vreți să faceți ceva anume, să se vindece. Unii dintre voi văd că aveți aici o treabă cu unul dintre copiii voștri sau cu ai voștri copii și vizează vindecarea. Pentru alții dintre voi văd aici colectivul de la locul vostru de muncă cu care s-ar putea să fie avut voi niște provocări recente sau în ultima perioadă și aveți o decizie de luat, dacă să vă împăcați cu cineva sau nu. Cineva este mai deschis, celălalt este un pic mai pasional și mai impulsiv, dar vă puteți împăca cu cineva de la locul vostru de muncă, cu cineva din comunitatea voastră, cu vecinii, cu vechi colegi. Puteți să vă întâlniți acum. Alții dintre voi aveți de luat o decizie, vă este teamă, vă gândiți, aveți niște idei, să faceți o schimbare. Sunt 2 oportunități, una care vă place și promite mult, are un viitor bun și una care este mai bine plătită. Ambele vă duc pe voi într-o direcție bună, dar diferită, să știți. Asul de cupe aici spune că îmi revin la nivel financiar și lucrurile intră într-o zonă mai stabilă, că până la urma urmei trec sărbătorile acestea cu bine. Sărbătorile acestea sunt și ele create cu un scop și un sens. Ia să vedem. Pajul de bâte. Uite, pajul de bâte până la urma urmei face un pas înainte, deci se întâmplă ceva la nivel financiar pentru voi sau sunteți împinși de energie pe o nouă direcție. Vi se deblochează drumul, un drum care se deblochează la nivel financiar, un bonus care se poate debloca, o surpriză care poate apărea aici, mai ales la nivel financiar. Se întâmplă ceva, Jupiter în Taur înseamnă bani, poate am avut o restricție și acum această restricție se deblochează, am acces la banii mei, am o alegere de făcut. În ceea ce privește banii mei, nebunul, și o iau de la început. Asul de cupe, regenerare la nivel financiar, o nouă ofertă de muncă sau este bine să mă gândesc să-mi fac planuri noi de viitor, pentru că vor avea succes sau pentru că este indicat ca să fiți acoperiți, să aveți un plan de rezervă. Ce avem aici? Entry level. O luați de la început într-o anume direcție, ceva se regenerează, se ia de la zero, se suprascrie, care este termenul? Cred că suprascrie. Ceva de genul acesta, o datorie, este de bine în tot cazul. Toxic work environment. Scăpați de ceva toxic la locul vostru de muncă sau dacă vă întrebați oare este bine să fac un pas înainte să-mi caut altceva sau nu, energia, cărțile vă sugerează să vă susțineți acele gânduri pentru că este o direcție bună. Și împrumut aprobat, adică energia vă spune da, fă ceva pentru tine, pentru că primești ceea ce gândești, atenție la ceea ce gândești, pentru că primești. Iar la nivel de plan emoțional, 7 de bâte, îndrăgostiții, 2 de spade și 2 de cupe. Aveți, vedeți, o săptămână în care, când este rece, când este cald, peste tot mi-a apărut 2 de monede, 2 de spade, 2 de cupe.
La nivel de plan emoțional, îndepărtați o frică, scăpați de ceva ce poate era terifiant, dar în mintea voastră mai degrabă, să știți. Înlăturați o frică, vă eliberați de o tensiune anume, de ceva mister și primiți niște răspunsuri care vă ajută și vă bucură sufletul. Dacă înainte cineva v-a blocat, în această săptămână există posibilitatea să fiți deblocați, dar să fiți și voi surprinși de aceste evenimente. Pentru alții dintre voi este momentul să luați voi o hotărâre, pentru că nu mai puteți rămâne așa, în această stare de paralizie, aș putea spune, emoțională. Energia acestei săptămâni vă spune, gândește-te bine la ce vrei de la viață, pentru că din nou aia primești, și dacă tu vrei să rămâi în acest parteneriat care poate este ușor disfuncțional, acest parteneriat rămâne aici, pentru tine este stabil, dar vei lupta în continuare. Pentru alții dintre voi este o ameliorare la nivel de sănătate foarte bună, unde nu vedeați înainte o soluție, acum o vedeți, unde aveați o provocare, o tensiune, mai ales la nivel lombar, cervical, la nivel de coloană, la nivel de corp fizic, așa în general. Veți vedea o îmbunătățire în această săptămână. Am pornit curățenia generală de la o carte care nu era bine așezată și am ajuns să scutur toată casa. Ia să vedem. Uite, exact cum am spus. 7 de bâte, vă duci în 10 de bâte și spuneți gata, stop, știu ce am de făcut, mă vindec. Dacă cineva nu vrea să stea de vorbă cu mine, nu mai trebuie să stau de vorbă cu cineva. Aici este cavalerul de cupe. Pentru unii dintre voi acest cavaler spune, ești deblocat, hai să stăm de vorbă, hai să vedem ce facem cu viețile noastre, trebuie să luăm o hotărâre. 2 de cupe confirmă 2 de cupe. Este o energie foarte bună pentru voi, să știți, în această săptămână, să vă deblocați sufletul, mintea, să respirați ușurați. Pentru alții dintre voi vine de la un drum cineva, aveți parte de o surpriză de la cineva drag vouă, iar pentru alții dintre voi să știți că poate reapărea din trecutul vostru o persoană cu care ați avut o idilă, o romanță, o relație, cum vreți voi să-i spuneți, pentru a vă oferi finalitate, pentru a trage o concluzie. Ne iubim sau nu ne iubim? Eu zic că aici iubire este, dar de multe ori nu e de ajuns. Avem echipă, echipă 3 și este un 3 de bâte aici și săgetătorul, ceva care ia amploare. O surpriză pe care nu o puteați prevedea, deci ceva, un eveniment neașteptat, ia amploare și se schimbă energia. Ajungem la o uniune. Aici este energia care vă îndeamnă să faceți și voi ceva pentru viețile voastre, vă sincronizați cu cineva, intrați într-un parteneriat cu cineva, este de bine. La nivel medical, cineva vă susține sau în această săptămână primiți niște sfaturi foarte bune, primiți ajutor în casă, primiți ajutor de tot felul de peste tot și în sfârșit veți vedea că lucrurile cumva se mișcă și în favoarea voastră. Și aici avem biblioteca, cunoașterea, pentru că aici avem profesorul. După această săptămână veți înțelege niște lucruri incredibil de profunde. Pentru alții dintre voi veți avea acces la istoria voastră, deci cineva poate reveni cu siguranță din trecut pentru a vă ajuta pe voi să încheiați niște răni deschise, gânduri rămase suspendate așa în psihicul vostru. Aflați niște secrete în această săptămână, cineva vă poate dezvălui niște secrete. Pentru alții dintre voi, poate aveți o relație secretă cu Uranus în Taur, în casa 12 sau un admirator secret, care în această lună sau în această săptămână poate să-și dezvăluie identitatea. Cineva vă scrie, alții dintre voi, atenție că s-ar putea să găsiți niște mesaje secrete, dar care să vină ca o confirmare, și telefonul 2 de cupe. O conexiune care se poate relua, comunicare în cuplu care acum se transformă și este mai armonioasă. Vorbim clar, vorbim cu sinceritate, de asemenea vocea interioară este importantă în această săptămână, să vă ascultați intuiția, chakra gâtului. Dar aici sunt surprize, comunicare, surprize, o persoană care vă poate contacta
Această persoană la care voi vă gândiți acum vă poate contacta neașteptat în această săptămână. Cineva plănește să vă caute pe unii dintre voi. Și ultima carte, Constelații, 3 de cupe. Un eveniment care vă poate aduce bucurie nesperată. O întâlnire, vedeți? O socializare, un eveniment, o întâmplare care vă aduce multă bucurie în suflet. Foarte frumoasă energia. Talismanele. Am mai căzut un talisman, acesta cu pastila de fericire, liniștea, uite. Este o săptămână agitată pentru toată lumea, dar care se liniștește până la urmă, no more drama. Va fi o săptămână bună. Pentru toți cei care ați avut diverse provocări, liniștiți-vă, uite pasărea Phoenix că lucrurile se transformă și veți vedea niște lucruri în această săptămână, veți primi niște răspunsuri, veți descoperi unii dintre voi niște lucruri pe care le doreați. Muzică și voie bună, unii dintre voi primiți niște vești care vă bucură, se închide o situație, veți ști ce aveți de făcut, vedeți că este aceeași temă a ideii fără cap. Veți ști unde vă poziționați. Aici avem un cerb, armonie, un răspuns afirmativ pentru o călătorie, despre o călătorie, despre o acțiune pe care o începeți acum. Din nou este ideea că se închide un cerc, ceva legat de copiii voștri, de asemenea vă bucură. Este o săptămână în care pentru unii dintre voi intervine destinul, ce se întâmplă cu un sens și un scop. Un prieten bun care vă ajută, un semn de loialitate din partea cuiva care vă ajută. Aici avem împărăteasa și turnul. Venus în Scorpion care nu stă la discuții. Venus în Scorpion acolo la nivel de rutină. Trebuie să faceți niște schimbări, să lăsați deoparte ceva ce nu vă convine. Controlul. Pentru alții dintre voi se restaurează siguranța. Veți respira ușurați. Ce va apăsa pe voi acolo? Faceți ordine, restaurați ceva. Uite, împărăteasa din nou. Iubirea. Unii dintre voi veți primi vești bune în legătură cu iubirea. Uite, trenul din Harry Potter la linia 9,14 parcă era, care duce la Hogwarts. Este o lume nedescoperită. Veți avea acces la niște informații la care nici nu vă gândeați înainte, care vă aduc multă bucurie în suflet și credință. Alții dintre voi, atenție, uite, vi se arată drumul, vi se spune ar trebui să vă măsurați voi pașii, cuvintele. Alții dintre voi, credința, v-ați pierdut credința și această săptămână vă ajută să vă restaurați credința și încrederea în cineva sau în ceva. Avem semnul peștilor și balanța și racul. Foarte interesant, nodul sud. Avem Saturn în pești și racul este semnul trecutului. O situație din trecut acum se echilibrează, închideți o karmă puternică care are legătură cu voi, cu familia, cu neamul, cu trecutul, cu o casă, cu niște documente, cu o situație legată de sănătatea voastră, cu o situație unde nu ați avut un cuvânt de spus anterior. Și aici avem inițialele F, S și N, sud și nord, o situație unde veți avea o decizie de luat, este în opoziție, ar trebui să spuneți da sau nu. Alții dintre voi veți face front comun, veți afla niște informații care vă surprind. Cineva vă dă niște vești surprinzătoare, dar care vă bucură. Și un sunet, o veste, un semn vă bucură sufletul. Vă mulțumesc tuturor, eu vă doresc să aveți o săptămână minunată, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!